toaletă publică la cel mai mare cimitir din sud-estul Europei. Și se percepe o grămadă de taxe pentru servicii funerare, taxe enorme. Și nu știu în ce se duc banii, ce e, pentru că uitați așa, administrația cimitirului de pe strada Doina stă în căsuța asta modestă. Și cărările pe acolo nu sunt făcute, trebuie să mergi cu tractorul. Și loc de parcare și drum de acces. Așa a rămas moștenit de pe timpul sovietic. O firmă de servicii funerare în deal acolo are niște super condiții. Dacă e privat și din coace dacă e de stat, chiar și lista serviciilor a rămas mai timp când de pe timp sovietic și a rusească. M-au modificat sumele. Și au taxe de intrare chiar la țânterim pentru mașini. 10 lei pentru mașină simplă și 50 de lei pentru microbuze.